hai încă puțin. Fă tot ce poți ca să mă scoți din minți. Fă ce simți, cum simți, da. Uite-te de ce mi-e făcut că nu m-am mai făcut. Poți să leg niciun cuvânt. Dacă vrei să-mi revieți sânii de pe fața mea că nu pot să respir. Așa, nu mă sufoca, lasă dragostea că mi-e rău deja. Hai arată cât de bine te miști. Chiar cred că băgăm reziști. Ăsta-i genul de refren pe care tu renunți la subiect. Ai încredere în ce spun. Dacă am o întrebare pot să te-o pun. Ăsta-i genul de refren pe care eu renunț la subiect. Am încredere în ce spui. Dacă ai o întrebare pot să mi-o pui. Știi că nu mint. Da, de câte ori am auzit. Zic doar ce simt. Stai liniștit că o să mă conving. Ok, dacă vrei să mă nebunești, să mă zăpăcești, să știi că reușești. Eu vreau să te am, să te atrag, să te dezbrac, să te satisfac. Îți fac pe plac, sunt stilat, dau totul pentru tine, nu numai în un pac. Fac tot ce pot să-ți fie bine cu mine, reține că nu-mi stă în piele să vorbesc în neștire cu nimeni. Nu am mai simțit așa ceva, ești cea mai tare femeie din viața mea, deci lasă-te încet, sunt aici, profită. Lasă-mă să te fac fericit, că știi că n-ai nimic de pierdut. Nu mai sunt la fel ca la început, știu acum ce-ai de făcut, să te aduc în acel punct. Ăsta-i genul de refren pe care tu renunți la subiect. Ai încredere în ce spun. Dacă am o întrebare pot să te pun. Ăsta-i genul de refren pe care eu renunț la subiect. Am încredere în ce spui. Dacă ai o întrebare pot să mi-o pui. Nu mai e rău pentru idei că am în cap numai femei. Și dacă tu nu ai, probabil ești gay. Nu te judec, dar așa ca fapt divers. Ok, eche, ops, numele care contează eche, ops. Nu-i Xerox, nu-i Xerox. Al dracu se cu dacă e Xerox. Bun, acum că e totul lămurit, mă întorc la femeia care m-a nebunit. Cum ziceai că te cheamă, nu mai contează, important este că avem ce face până dimineață. Uite, nu vreau să fii cu minte, că nu te prinde, vreau să faci exact ce îți trece prin minte. Fără cuvinte, limbajul grupului să ne reprezinte. Ce spui tu?